Bună ziua, prieteni! Sunt de retur cu un tort de ciocolată fără ouă. Ingrediente: 80 de ml de lapte de cocos, 150 de grame de ciocolată neagră. Pentru blat avem nevoie de 250 de grame făină, 150 de grame de zahăr brun, o lingură de caju, o lingură de nuci, 200 de ml de apă minerală sau Coca-Cola, 80 de ml de unt de cocos, 20 de ml de compot, 300 de ml de frișcă vegetală lichidă, 150 de grame de zahăr pudră. Tăiem blatul în două, îl însiropăm cu sucul de ananas, umplem tortul cu crema de ciocolată și ornăm deasupra tortului cu frișcă. Acest tort este un tort vegetarian sau vegan, un tort foarte lejer și foarte bun. Vă mulțumesc pentru vizionarea acestui clip și vă aștept cu noi rețete!